Să sperăm că nu la noi va fi profesor. Temele pentru mine sunt ca picele pe spate. Bună ziua! Bună ziua! Ce-i asta? Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bă, uite-ți pe stau motion, numai așa sunteți. Domnișoara din spate, bună ziua! Bună ziua! Am auzit că sunteți foarte... așa-i? Nu! Are de repede! Nu! Ia să strigăm catalogul să vă gândiți un pic. Sandwich-ul! Prezent! Păi noi, Florina! Prezentă! Nu zâmbi, că n-are ce să zâmbești! Gabi Petrescu! Prezent! Mai cu viață, mai bărbate! Prezent! Să vedem mai departe. Domnul Alexandru, prezent. Iar azi un picuț, mă. Acum te-ai trezit în pijamare? Dă jos fularul la ce-i cu tine. Surăcit, domn profesor. Fii bărbat, ce ai? Nu te-ai putea de dimineață? Ce-ai cu freză la tine? Mâine vii tu, speriuță. Da. Lase, Andrei. Prezent să trăiți! Luați exemplu, așa se face. Ok, să vă spun regulile. Când sunteți elevii mei și eu sunt profesorul vostru, voi nu mai aveți timp liber, să fie clar. Când timp aveți timp liber, vi se lipește pixul de deget. Și numai exerciții. Exerciții cu dreapta, exerciții cu stânga, exerciții cu piciorul. De dimineață până seara. Numai exerciții, ați înțeles? Oh! Așa. Când sunteți elevii mei, oriunde ați fi și orice ați face, eu vă văd. Iar binoclul meu vede și prin pereți, vede și prin depărtare. Dacă eu mă întreb oare ce face elevul Gabi Petrescu, scop binoclul și mă uit. Dacă nu face exerciții, am încurcat-o. Oh! Și să vă mai spun ceva. Băieții, obligatoriu, cravată la ora mea. Iar fetele, cu pletele spălate, împletite, fără cozi, moațe, cecei. Așa, bun. La mine la oră. Cine îndrăznește să adoarmă, sabia mea cu laser o să le electrocuteze. M-ați înțeles să nu îndrăzniți să dormiți. La mine la oră nu se admite chiulul. Cine chiulește și pleacă de la ore, a încurcat-o. Cine chiulește? Nimeni! Faceți acele teme suplimentare. Suplimentar? Ăsta e cuvântul care îmi place. De asemenea că veți avea test de 2 ori pe zi, eu trebuie să le examinez cu mare, mare atenție. Și vreau să vă spun că îmi place pixul de culoare roșie. Oh! O să scriu tăiat, greșit, corigent. Oh! Am așteptări foarte mari de la voi și nu am nici să fiți mediocri. Ați înțeles? De asemenea la oră la mine. Ce sunt? N-aveți voie la baie! Dacă simțiți că vine ceva, folosiți cutia și o puneți în bancă, ați înțeles? Nu o gânduri așa, domnișoară, că nu știi ce a fost cu ea. Astea sunt regulile mele. Faceți fixurile, lucrare de control, scrieți, clasa 6. Dar noi nu suntem clasa 6. Cum nu sunteți clasa 6? Unde e clasa 6? Ei sunt. Aha! Deci voi sunteți clasa a 6-a. Citeți pe fețele voastre că aveți nevoie de un profesor ca mine.